Nu, Îi mulțumim frumos lui Alin râzi. că a venit și ne-a încercat să punem stor. Cum să n-ajungi. Dar să nu ți mânul și mâini. Păi și... Păi la mine aici nu intră înăuntru. Cum să nu intri înăuntru aici? Păi dacă zici... Mai la mine. Duc-o Marina mai sus. Hai. A, pe și de ce? De ce? Dă-i mai sus. Hai, da Marina? Nu. Dă-i. Uite asta ține de aici. Fotorul ăsta de aici. Păi nu, atunci nici mai la gaură. Pune așa. Ce ține, mă? Adu politism. Și ăsta de aici. Hei, uite-o cu polidiscul acolo, scoate-mă bateria la aia, mă.